Transferă cei 90.000 de lei în contul lui Cătălin chiar acum, a spus Cornelia, iar pe ecran au rămas aprinse fețele a 5 rude. Ventilatorul laptopului meu a urcat brusc în turație. Ca și cum și aparatul ar fi înțeles că apelul de duminică nu mai era o simplă conversație de familie. În pătratul din stânga, mătușa Silvia ținea o cană cu ambele mâini. Oana se aplecase spre cameră, cu sprâncenele strânse. Petru își potrivea ochelarii, iar Alexandra zâmbea cu buzele lipite, de parcă decizia fusese luată înainte să intru eu în apel. Lângă mine, Cătălin și-a împins ceașca de cafea departe. Clinchetul porțelanului pe masă a sunat mai tare decât toate respirațiile din căști. Depozitul este pe numele meu, am spus. Cornelia a ridicat o palmă. Calmă, aproape didactică. Pe numele tău, deocamdată. Dar banii aceia sunt pentru viitorul fiului meu. Sunteți căsătoriți. Nu înțeleg de ce trebuie să ne prefacem că fiecare trăiește pentru el. Cuvântul ne a rămas între noi ca o ușă încuiată. Eu și mine, eu locuiam în apartamentul din Tractorul împreună cu Cătălin. Eu plătisem avansul pentru mobilierul de bucătărie, ratele la mașina de spălat și jumătate din fiecare factură. Totuși, când Cornelia spunea noi, se referea la ea, la copiii ei și la rudele care îi validau fiecare hotărâre. Eu eram invitată să contribui, nu să decid. Petru a tușit în microfon. Lucia, nu te supăra, dar 90.000 de lei nu sunt bani de ținut deoparte când familia are planuri. Cătălin este bărbatul casei. Trebuie să existe încredere. Am privit spre soțul meu. Nu se uită la mine. Își freca degetul mare de marginea telefonului. Pe ecranul lui se vedea o lumină albă, iar pentru o clipă am zărit fotografia unei capturi de cont. M-am întrebat dacă era soldul meu. Apoi Cornelia a rostit suma din nou. Rar, cu satisfacția celui care știe că a lovit exact unde trebuie. 90.000. Nu discutăm despre mărunțiși. Cu banii aceștia, Cătălin poate să și consolideze viitorul. Alexandra poate termina renovarea studioului. Iar ce rămâne se pune într-un proiect de familie. Totul transparent. Alexandra a înclinat capul. Nu este doar pentru mine. Studiul va produce. Va fi o investiție pentru toți. Pentru toți cine? Am întrebat. Zâmbetul ei s-a subțiat. Pentru familie. Oana nu spusese nimic. Părea că citește expresiile tuturor. Nu doar cuvintele. Silvia și-a coborât ochii spre cană. În spatele ei se vedea o bibliotecă și o perdea grea. Brunea. Petru. Conectat din făgăraș. Avea televizorul pornit prea tare. Din când în când, o voce de prezentator intra în apel și dispărea sub ecoul microfoanelor. Cătălin, am spus. De unde știe mama ta suma exactă? El a clipit. Apoi s-a uitat în sfârșit la mine. I-am spus eu. Nimeni nu a părut surprins. Asta m-a durut mai mult decât răspunsul. Cornelia știa. Alexandra știa. Petru venise pregătit cu argumente. Iar tăcerea Silviei avea greutatea unei informații păstrate. Doar eu fusesem invitată ultima în propriul meu proces. I-ai spus fără să mă întrebi? Nu mai face din asta o tragedie. Mama a vrut să știe ce resurse avem. Eu am acel depozit dinainte să ne căsătorim. L-am alimentat din salariul meu. Cornelia a zâmbit fără căldură. Tocmai de aceea trebuie mutat. Ca să nu mai existe al meu și al tău. Cursorul meu rămăsese deasupra butonului de mute. Puteam să închid camera. Puteam să ridic vocea. Puteam să le spun că rezerva aceea fusese construită în ani în care plecam la serviciu înainte să se lumineze. Că refuzasem vacanțe și schimbasem 2 chirii pentru a pune bani deoparte. Dar nu voiam să mi transform munca într-o pledoarie pentru oameni care veniseră deja cu verdictul scris. Am tăcut.
Cornelia a interpretat pauza cum îi convenea. Bun. Atunci deschide aplicația. Suntem toți aici. Îți spun eu pașii. Cătălin și-a îndreptat spatele. Pentru prima oară de la începutul apelului, părea relaxat. Fă transferul. Lucia. Închidem discuția și mergem mai departe. Am atins butonul de mute, dar nu ca să mă ascund. L-am apăsat ca să aud, fără ca ei să-mi audă respirația. Cornelia a continuat să vorbească despre încredere, despre sacrificiul unei mame, despre cât costă să crești un fiu. Petru a confirmat-o printr-un mormăit. Alexandra a adăugat că prețurile materialelor crescuseră. Cătălin a spus că nu era momentul pentru orgolii. În timp ce vocile se suprapuneau, am deschis aplicația bancară doar pe telefonul meu, cu ecranul întors spre piept. Depozitul apărea acolo, neatins, cu numele meu deasupra. Sub el exista un meniu pe care nu-l mai deschisesem de luni întregi, carduri asociate. Acces suplimentar. Istoric. Am văzut pentru o fracțiune de secundă o notificare veche. Apoi am închis aplicația. Nu aveam încă răspunsuri. Dar aveam o întrebare nouă. Când am scos sunetul de pe mute, Cornelia tocmai spunea: noi nu plecăm din apel până nu promiți. Nu transfer nimic în seara aceasta. Petru a oftat teatral. Asta înseamnă că nu ai încredere în soțul tău. Înseamnă că nu iau decizii financiare sub presiune. În fața unui public. Public? A repetat Alexandra. Suntem rudele tale. Tocmai de aceea ar fi trebuit să mă întrebați. Nu să mă convocați. Oana și-a deschis microfonul. Poate ar trebui să lăsăm discuția pentru altă zi. Cornelia s-a întors spre pătratul ei. Oana, nu te băga dacă nu știi toate detaliile. Nici noi nu știm toate detaliile, a răspuns Oana. A fost singura propoziție care a schimbat aerul din apel. Cornelia a clipit rapid. Petru și-a scos ochelarii. I-a șters și i-a pus la loc. Silvia a ridicat privirea. Cătălin s-a aplecat spre laptop și a închis microfonul nostru fără să mă întrebe. Ce faci? Am spus încet. Încerc să opresc circul. Circul l-a început mama ta. El a apăsat din nou butonul și vocea Corneliei a revenit. Vă las până mâine seară. A anunțat ea. Cătălin. Vorbești tu cu Lucia? Eu nu vreau scandal. Dar nici nu accept ca fiul meu să fie tratat ca un străin. Nu l-am tratat ca pe un străin. Am spus. Voi m-ați tratat ca pe un cont. Silvia a inspirat. Ca și cum ar fi vrut să spună ceva. În loc de cuvinte, a apărut doar un mic simbol roșu, microfon închis. Poate apăsase greșit. Poate se răzgândise. Cornelia a încheiat apelul fără salut. Pătratele s-au stins unul câte unul. Ultima a rămas imaginea Oanei, care mi-a făcut un semn aproape imperceptibil din cap. Apoi, ecranul s-a întunecat și în bucătărie a rămas numai zumzetul frigiderului. Cătălin nu s-a ridicat imediat. A ținut telefonul cu fața în jos. Între palme. Între palme. De ce ai făcut asta? Eu? Ai umilit-o pe mama în fața tuturor. Am închis laptopul încet. Capacul a acoperit reflecția noastră. Două siluete care nu mai stăteau de aceeași parte a mesei. Mama ta mi-a cerut economiile în fața tuturor. Tu i-ai dat soldul. Spune-mi de ce. Pentru că m-a întrebat. Și dacă te întreba codul meu PIN, nu exagera. Ai trimis o captură? A ezitat. Frigiderul a pornit din nou cu un zgomot scurt. Metalic. Da. I-am trimis una acum câteva săptămâni. Mi-am turnat apă într-un pahar. Mâna îmi era stabilă, deși simțeam în tâmple fiecare bătaie a inimii. De ce avea nevoie de dovadă? Nu avea nevoie de dovadă. Voia să înțeleagă situația noastră. Situația mea bancară nu este situația ei. E mama mea, Lucia, iar eu sunt soția ta. Tocmai. Nu ar trebui să ascunzi bani.
Am așezat paharul pe blat. Nu am ascuns nimic. Știai că am o rezervă. Nu știai suma exactă pentru că nu m-ai întrebat niciodată cu respect. Ai căutat-o și ai distribuit-o. Cătălin s-a ridicat. Lumina telefonului i-a luminat fața de jos, făcându-l să pară mai obosit decât era. Nu am căutat nimic. Am văzut soldul când ai lăsat aplicația deschisă. Nu transforma totul într-un dosar. Cuvântul dosar a venit prea repede. Ca și cum se temea deja de o evidență pe care eu încă nu o căutasem. Cine a autorizat-o pe mama ta să decidă ce fac cu depozitul? Nimeni nu autorizează o mamă să se gândească la viitorul copilului ei. Copilul ei are 39 de ani. Și este soțul tău. Atunci ar trebui să poată vorbi singur. Nu printr-un consiliu. El a început să se plimbe între masă și ușa balconului. La fiecare întoarcere, fermoarul hanoracului îi lovea ușor catarama curelei. Mama a vrut doar să ne ajute să facem ceva util cu banii. Stau degeaba. Sunt o rezervă. Pentru ce? Pentru libertatea de a nu fi obligată să cer voie când viața se schimbă. A râs scurt. Sună foarte frumos spus. Dar într-o căsnicie nu îți pregătești ieșirea. Eu am început să economisesc înainte să te cunosc. Atunci poate că nu ai intrat niciodată cu adevărat în familia asta. Replica a rămas în hol, lângă pantofii lui, lângă geanta mea de serviciu și umbrela udă. Nu am simțit nevoia să răspund. Uneori, o propoziție nu cere replică, cere să fie ținută minte. Telefonul meu a vibrat pe masă. Grupul Familia Dobre se umpluse deja de mesaje. Cornelia trimisese un audio de 2 minute. Petru scrisese că lucrurile serioase se rezolvă în familie. Alexandra pusese o fotografie cu schița studioului ei. Sub ea, Cătălin primise separat un mesaj pe care l-a citit și l-a șters din notificări. Mama spune că mâine facem un alt apel. Ozișel. Nu. Nu poți evita la nesfârșit. Nu evit. Refuz. Atunci spune clar că nu ai de gând să faci nimic pentru noi. Am spus clar că nu transfer bani sub presiune. Este același lucru. Nu este. Am luat telefonul și am blocat ecranul. Gestul simplu mi-a dat mai multă liniște decât toate explicațiile pe care le pregătisem în minte. Tăcerea mea nu era acord, era timpul în care îmi puneam faptele în ordine. Înainte să vă spun ce a urmat, trebuie să mărturisesc ceva. Până atunci nu povestisem nimănui cât de departe ajunsese familia lui Cătălin. Nici mama mea nu știa tot adevărul. Dacă vreți să aflați cum s-a terminat și ce avea să arate acel extras card, abonați-vă acum la canal. Partea care mi-a schimbat viața abia începea. Cătălin a rămas lângă ușa balconului, cu telefonul în mână. Apelul nu se încheie până nu promiți transferul. A spus. Am deschis laptopul o singură dată. Am ieșit din aplicația de conferință și am închis capacul din nou. Pentru mine s-a încheiat în seara asta. Nu i-am promis nimic. A doua zi, Cătălin a mutat farfuria mea de la locul obișnuit înainte să mă așez. Nu a făcut-o ca să pună masa. A împins-o spre capătul blatului, lângă prosopul umed. Apoi și-a așezat telefonul în locul rămas liber. Cafeaua la ibric fierbea prea tare. Am luat-o de pe foc și am turnat-o în 2 căni, fără să îi cer părerea. Pe masă era o felie de cozonac rămasă de duminică, învelită strâns în folie. El a rupt o bucată cu degetele și a amestecat fără poftă. Mama a dormit prost din cauza ta. A spus. Eu am dormit bine pentru ea? Nu face glume. Nu glumesc. Lingurița lui a lovit marginea cănii de 3 ori. Apoi a pus-o jos cu grijă, ca și cum își controla gesturile pentru a nu părea furios. Economiile separate sunt o lipsă de încredere. Nu poți să mi spui că suntem o familie și, în același timp, să ții 90.000 de lei într-un loc unde eu nu am acces. Nu ai cerut acces până când mama ta a văzut soldul. Pentru că nu știam suma.
Știai că există rezerva. Una este să ai câteva mii. Alta este să ții atât de mult departe de noi. Am tras farfuria înapoi în fața mea. Departe de voi? Depozitul este în aceeași bancă în care mi intră salariul. Nu l-am ascuns într-un perete. Nu te agăța de cuvinte. Atunci răspunde la unul simplu. De ce știa mama ta soldul exact? Telefonul lui a vibrat. Numele Corneliei a apărut pe ecran, însoțit de 3 semne de exclamare. Cătălin a întors telefonul cu fața în jos. Pentru că am vrut să cer un sfat. Despre banii mei. Despre viitorul nostru. Viitorul nostru include studioul Alexandrei? A mușcat din cozonac și a privit spre fereastră. Alexandra este sora mea. Asta nu răspunde. Nu trebuie să justific fiecare lucru pe care îl fac pentru familia mea. În familia lor, dragostea era măsurată prin cât de repede renunțai la ce era al tău. Nu i-am spus gândul. M-am ridicat. Am clătit ibricul și am lăsat apa să curgă până când aburul s-a lipit de geam. Cătălin a luat farfuria mea și a împins-o din nou spre margine. Diseară îi suni și spui că ai înțeles. Am înțeles perfect. Atunci fă ce trebuie. Ce trebuie pentru cine? A ridicat tonul abia perceptibil. Pentru noi. Spune numele. Ce nume? Cornelia sau Alexandra? A rămas cu mâna pe cană. Din telefon s-a auzit din nou vibrația scurtă. Nu a răspuns. Dar nici nu m-a contrazis. La serviciu. Am încercat să mă țin de rapoartele pe care trebuia să le predau. Lucram într-un birou de control financiar unde fiecare diferență de câțiva lei trebuia explicată. În acea dimineață, însă, cifrele de pe monitor se amestecau cu expresia lui Cătălin când spusese departe de noi. Am închis pentru câteva minute tabelul de lucru și mi-am verificat contul. Depozitul era intact. Am deschis secțiunea cardurilor asociate. Dar un coleg a venit cu o întrebare și am blocat telefonul înainte să văd lista completă. La prânz, grupul Familia Dobre a început să sune în valuri. Cornelia trimisese un mesaj vocal. Nu l-am deschis imediat. Pe ecran au apărut mai întâi reacțiile. O inimă de la Alexandra. Un deget mare de la Petru. 2 bife albastre lângă numele Silviei și nimic de la Oana. Am pus căștile și am ascultat o singură dată. Dragilor, nu vreau să facem dintr-o chestiune firească un conflict. Lucia trebuie să ne spună până vineri când transferă banii. Cătălin are dreptul la stabilitate, iar Alexandra a primit deja ofertele pentru renovare. Toți trebuie să știm pe ce ne bazăm. Într-o familie serioasă. Nu există rezerve secrete. Vocea ei era egală, aproape blândă. Tocmai această blândețe făcea mesajul mai greu de suportat. Nu mă acuza direct de furt sau minciună. Mă încadra într-o categorie. Femeia care pune piedici, nora care refuză binele comun, soția care ascunde resurse. Petru a scris imediat, corect. Trebuie stabilită o dată. Alexandra a adăugat, furnizorul nu poate aștepta la nesfârșit. Cătălin a răspuns cu un singur cuvânt, rezolv. Am privit acel cuvânt până când ecranul s-a stins. Nu vorbim. Nu decidem. Nu întreb. Rezolv. Ca și cum eu eram problema tehnică dintre el și mama lui. Oana a apărut online, dar nu a scris nimic. La câteva minute după aceea, Silvia mi-a trimis separat un mesaj. Nu șterge mesajele. Am răspuns, de ce? Au trecut aproape 10 minute. Apoi a venit doar atât. Pentru că nu a început ieri, am sunat-o. Dar apelul a fost respins. Poate era cu cineva. Poate se temea să vorbească. Am salvat mesajele vocale și am făcut capturi ale conversației. Nu pentru că voiam să construiesc un caz spectaculos, ci pentru că instinctul meu profesional mă învățase că presiunea devine mai ușor de negat după ce trece. Seara, când am ajuns acasă, Cătălin era în bucătărie.
Prosopul umed fusese lăsat pe spătarul scaunului meu. Mi-a arătat telefonul fără să spună bună seara. Ai văzut mesajul mamei? Da. Și este o cerere publică pentru bani care nu îi aparțin. Este un plan. Un plan făcut fără mine. Pentru că tu complici orice. A tras prosopul de pe scaun și l-a aruncat spre chiuvetă. A căzut pe podea. Ridică el. Am spus. Serios? Despre asta vorbim acum? Da. Dacă îl arunci, îl ridici. M-a privit câteva secunde. Apoi l-a ridicat cu piciorul și l-a prins în mână. Uite de ce nu se poate discuta cu tine. Te agăți de un prosop când mama mea încearcă să țină familia unită. Mama ta încearcă să-mi ia depozitul. Prosopul este doar singurul lucru pe care l-ai aruncat și îl poți pune imediat la loc. A plecat din bucătărie fără să mai răspundă. Ușa dormitorului s-a închis. Dar nu s-a trântit. Cătălin avea un talent special de a face gesturi agresive, într-o formă care să permită să nege agresivitatea. Duminică am mers la Cornelia pentru masa de familie. Nu voiam să mă duc. Cătălin a insistat că absența mea ar confirma ce crede lumea. Întrebarea despre cine era lumea nu mai avea rost. În familia Dobre, lumea încăpea în sufrageria Corneliei și vorbea cu vocea ei. Apartamentul mirosea a sarmale, mămăligă și țuică. Televizorul era dat prea tare pe un program de știri, iar masa fusese așezată pentru 6 persoane. Cornelia o pusese pe Alexandra lângă ea. Pentru mine rămăsese un scaun la capăt, aproape de ușa bucătăriei. Ai venit, a spus Cornelia, fără să se ridice. Înseamnă că putem discuta ca oamenii. Am venit la masă. Nu la o ședință. În familie, masa este locul unde se iau hotărârile. Petru a râs și a ridicat paharul. Așa a fost mereu. Silvia stătea vis-a-vis de mine. Nu mă privea direct, dar degetele ei frământau colțul șervețelului. Cătălin s-a așezat lângă Petru. Nu lângă mine. Cornelia a pus sarmale în farfurii. Când a ajuns la mine, a ținut polonicul suspendat deasupra farfuriei și a întrebat: Te-ai gândit cât investești în familie? Investesc în fiecare lună în casa mea. Nu vorbesc despre facturi. Oricine plătește facturi. Vorbesc despre ceva care rămâne. Alexandra a deschis pe telefon o imagine cu studioul ei. Preții erau decopertați, iar pe podea se vedeau role de cablu. Cu o parte din bani pot termina instalația și pot lua aparatul nou. După aceea, intră venituri. Nu cer pomană. Nu mi-ai cerut nimic mie. Am spus. Ați făcut un plan cu banii mei și m-ați informat după. Cornelia a lăsat sarmaua în farfurie. Sosul a stropit marginea albă. Tot spui banii mei. Nu îți dai seama cât de urât sună? Sună exact. Petru și-a împins scaunul înapoi. La noi. Soția nu ascunde bani de familie. Cătălin a auzit. Și-a turnat apă. A băut. Apoi a întrebat dacă mai este pâine. Nu m-a apărat. Nu i-a spus unchiului său că depozitul fusese făcut înainte de căsătorie. Nu a corectat cuvântul ascunde. A lăsat acuzația să se așeze între farfurii ca un obiect acceptat de toți. Nu ascund. Am spus. Refuz să cedez. Cornelia s-a întors spre Silvia. Vezi, cu ea nu se poate. Noi încercăm să o primim. Iar ea vorbește despre cedare. Silvia a ridicat încet capul. Poate pentru că i s-a cerut prea mult. A spus. Televizorul a continuat să vorbească în fundal. Dar la masă s-a făcut liniște. Cornelia a zâmbit rigid. Tu nu știi toate detaliile. Știu destule cât să nu cer cuiva economiile între 2 feluri de mâncare. Petru a făcut un gest nerăbdător. Iar dramatizăm. Nimeni nu o jefuiește. Banii rămân în familie. În contul cui? Am întrebat. Cătălin mi-a șoptit. Nu fei scenă.
Scena este deja făcută. Eu doar întreb cine ține banii după transfer. Alexandra a răspuns înaintea tuturor. Temporar. Cătălin. Apoi vedem cum îi împărțim. Am întors capul spre ea. Cum adică îi împărțim? Culoarea i-a urcat în obraj. M-am exprimat prost. Nu. Te-ai exprimat prea devreme. Cornelia a lovit ușor masa cu coada polonicului. Ajunge. Dacă vrei să demonstrezi că ești de partea noastră, transferi banii. Dacă nu, măcar avem claritate. M-am ridicat. Scaunul a zgâriat parchetul. Atunci aveți claritate. Nu transfer. Cătălin s-a prins de încheietura mea. Nu tare, dar suficient cât să mi-arate că voia să rămân pe loc. Stai jos. Mi-am retras mâna. Nu mă atinge ca să salvezi aparențele mamei tale. Silvia s-a ridicat și ea. O conduc eu până la ușă. Cornelia a râs fără veselie. Sigur. Faceți alianțe acum. În hol. Silvia mi-a întins haina. Mâinile îi tremurau. Ce sun oi? A șoptit. Ai spus că nu a început ieri. S-a uitat spre sufragerie, unde Petru ridicase din nou vocea. Cornelia vorbește despre banii aceștia de mai mult timp. Dar nu aici. Cătălin a venit după mine înainte să pot întreba altceva. Plecăm împreună. A spus. Pe drum nu am vorbit. Brașovul era umede, cu nori joși peste blocuri. La un semafor. Cătălin a lovit volanul cu degetele. Ai făcut-o pe mama să pară o hoață. Eu am întrebat în contul cui intră banii. Alexandra a răspuns. Ea era emoționată. Și eu ce eram? Tu ai venit pregătită să ataci? Eu am venit cu mâinile goale. Ei aveau deja împărțeala. A accelerat imediat ce s-a făcut verde. În seara următoare, am găsit pe blatul din bucătărie cheile lui, portofelul deschis și un card pe care îl recunoșteam vag. Era emis pe contul meu comun de cheltuieli, dar purta numele lui Cătălin și o dată veche. Crezusem că fusese înlocuit cu unul nou când banca schimbase formatul. Totuși, chipul nu avea urme de anulare, iar banda de semnătură era intactă. Cătălin a intrat în bucătărie și a văzut unde mă uitam. A închis portofelul dintr-o mișcare. Am nevoie de cardul tău și de cod pentru câteva zile. A spus. Pentru ce? O urgență familială. Care urgență? Nu începe iar. Nu îți dau codul fără să știu. Furnizorul Alexandrei cere un avans. Mama nu are toată suma disponibilă. Atunci Alexandra amână renovarea. Nu înțelegi. Dacă pierde oferta, costurile cresc. Nu este urgența mea. Și-a trecut limba peste buza de jos. Un gest pe care îl făcea când încerca să nu spună ce gândea. Dă-mi cardul. Îți arăt fiecare plată. Ai deja un card suplimentar. S-a uitat spre portofel. Este expirat. Data de pe el spune altceva. Nu mai știu. Nici nu l-am folosit. Atunci de ce îl porți? Pentru că e în portofel. Lucia. Nu transforma un plastic vechi într-o conspirație. Am luat telefonul și am deschis aplicația bancară. Cătălin s-a apropiat prea repede. Încercând să vadă ecranul, ce cauți? Cardurile asociate. La ora asta? La ora la care mi-ai cerut codul. Secțiunea s-a încărcat lent. În listă apăreau 2 carduri, al meu și cardul suplimentar pe numele lui. Lângă acesta nu scria expirat. Scria activ. Sub informație era o notificare veche, marcată ca citită, despre o plată procesată cu câteva săptămâni în urmă. Cătălin și-a întins mâna spre telefon. Dă-mi. Am făcut un pas înapoi. Nu. Este și contul meu. Cardul este asociat contului meu, iar depozitul nu este cont comun. Ti porsi di parcă aș fi un hoț. Mă port de parcă tocmai am aflat că accesul despre care ai spus că nu există este activ. Nu am mai cerut codul.
A luat cheile de pe blat și a ieșit. Metalul a lovit ușa într-un sunet scurt. După ce liftul a coborât, am rămas sub lumina rece de neon, cu prosopul umed lângă chiuvetă și aplicația deschisă în palmă. Notificarea veche avea un buton. Vezi tranzacția. Înainte să alting. Am verificat ora. Trecuse de 11. Pe palier s-a auzit o ușă închisă și apoi liniștea aceea groasă a blocurilor noi, în care fiecare țeavă pare mai aproape decât vecinii. Cătălin mi-a trimis 2 mesaje. În primul, scria că se plimbă ca să se calmeze. În al doilea, venit după mai puțin de 1 minut. Mă întreba dacă umblasem la setările cardului. Nu i-am răspuns. Întrebarea lui dovedea că știa foarte bine ce card văzusem. Am intrat în meniul de securitate și am observat că numărul lui de telefon apărea încă drept contact pentru confirmările acelui instrument de plată. Nu puteam vedea din pagina aceea destinațiile, dar puteam vedea ultima utilizare și faptul că fusese făcută recent. Mi-am notat data pe o foaie de cumpărături, lângă o listă banală cu detergent, pâine și cafea. Contrastul m-a făcut să respir mai încet. Viața noastră arăta normal până și pe hârtia pe care începea să se destrame. L-am apăsat. Tranzacția veche nu era mare, 2400 de lei, trimisă într-o după, amiază de marți, către un beneficiar pe care îl cunoșteam prea bine. Cornelia Dobre apărea cu litere mari, fără explicații, fără număr de factură, fără o mențiune care să poată fi confundată cu altceva. Am rămas nemișcată câteva secunde. Nu suma m-a făcut să simt greață, ci naturalețea cu care numele ei stătea în istoricul contului meu, ca și cum avusese mereu dreptul să fie acolo. Am apăsat pe detalii. Plata fusese inițiată cu cardul suplimentar al lui Cătălin. Confirmarea fusese trimisă pe numărul lui. Am schimbat filtrul de la 1 lună la 6 luni. Ecranul s-a umplut cu operațiuni. Majoritatea erau obișnuite, supermarket, benzină, facturi, câteva cine plătite împreună. Printre ele apăreau însă sume rotunde și beneficiari care se repetau. 1800 de lei către Cornelia, 3200 de lei către un furnizor de echipamente cosmetice, 950 de lei către un magazin de corpuri de iluminat, cu o descriere în care era trecut numele studioului Alexandrei. Apoi încă o plată către Cornelia. De data aceasta 2100 de lei. Am deschis fiecare operațiune și am notat data, suma și instrumentul folosit. Toate plecaseră prin același card suplimentar. Unele erau suficient de mici încât să se piardă printre cheltuielile lunare. Cătălin știa că eu verificam mai ales totalul, nu fiecare detaliu al cumpărăturilor comune. Profitase de oboseala mea, nu de nepricepere. În cameră era întuneric, cu excepția luminii monitorului. Blocurile din față aveau puține ferestre aprinse. De undeva, de la etajele superioare, se auzea apa curgând prin țevi. Am apăsat din nou filtrul și am ales intervalul maxim disponibil. Modelul se întindea pe aproape 1 an. Cifrele nu ridicau vocea, însă țineau minte fiecare drum al banilor. Am găsit o plată de 4600 de lei către furnizorul Alexandrei, făcută la 3 zile după ce ea postase în grup o fotografie cu un aparat nou. Am găsit 2 retrageri de numerar în aceeași zonă în care locuia Cornelia. Am găsit o taxă de instalare plătită de pe cardul lui Cătălin, dar trasă din contul alimentat în principal de salariul meu. În total, nu era depozitul de 90.000 de lei. Era ceva mai perfid, o serie de mușcături mici, repetate, ascunse în viața de zi cu zi. Am descărcat un istoric simplu și l-am salvat într-un folder nou. Nu i-am dat un nume dramatic. L-am numit verificare. Apoi am apăsat export pentru extrasul cardului. Dar aplicația mi-a oferit doar o versiune standard, fără identificatorul de verificare despre care știam că putea fi util. M-am oprit.
Nu voiam capturi ușor de respins drept imagini editate. Aveam nevoie de documentul complet, în forma lui oficială. Cătălin s-a întors după miezul nopții. A intrat fără să aprindă lumina din hol. "De ce nu dormi?" a întrebat. "Lucrez." "La ce?" "La ceva ce trebuia să verific mai de mult." A rămas în prag. Nu vedea ecranul, pentru că îl întorsesem ușor spre perete. "Ai blocat cardul?" "Nu." Umerii i s-au relaxat. A fost răspunsul pe care îl așteptam. Dacă acel card nu conta, nu ar fi întrebat a doua oară. "Bine," a spus. "Vorbim mâine." "Sigur." A plecat spre dormitor. Eu am salvat documentele pe un stick pe care îl foloseam la serviciu pentru fișiere personale. Apoi am trimis o copie într-un spațiu securizat, accesibil doar mie. Nu făceam spectacol. Îmi păstram dovezile înainte ca cineva să încerce să mi explice că nu văzusem ce văzusem. Depozitul nu apăruse dintr-o moștenire și nici dintr-un noroc neașteptat. Îl începusem la 29 de ani. După ce firma la care lucram atunci își închisese un departament de pe o zi pe alta, nu fusesem concediată. Dar văzusem oameni cu experiență ieșind din clădire cu lucrurile într-o cutie și cu întrebarea chiriei următoare pe față. În luna aceea am pus deoparte prima 1000 de lei. Apoi am continuat. Renunțasem la o mașină mai nouă, la 2 vacanțe scumpe și la impulsul de a cumpăra lucruri doar ca să pară că avansez. Rezerva mea nu era o pedeapsă pentru Cătălin. Era promisiunea făcută mie că nu voi rămâne captivă într-un loc doar fiindcă nu-mi permit să plec. Când ne căsătoriserăm, îi spusesem despre ea. Nu îi ascunsesem existența. El râsese atunci și o numise plasa mea de siguranță. Mi se păruse că înțelege. Acum vedeam că acceptase plasa numai cât timp credea că o poate folosi și el. Mi-am amintit de toate seriile în care contribuțiile mele la casă fuseseră considerate firești, în timp ce banii rămași după ele deveniseră, în ochii familiei lui, o ofensă. Am închis sertarul biroului și am păstrat cheia în buzunar. Era prima noapte în care nu mi-am mai imaginat cum să repar discuția dintre noi. M-am gândit doar cum să aflu adevărul complet. Dimineața am sunat la sucursala băncii și am cerut o întâlnire. Alin Tudor, consilierul cu care lucrasem la deschiderea depozitului, mi-a propus să ne vedem la prânz. A ales o masă retrasă într-o cafenea de lângă Coresii, fiindcă eu nu voiam să intru direct în sucursală cu Cătălin prin preajmă. Râșnița de cafea se auzea în valuri, iar pe trotuar treceau oameni cu sacoșe și umbrele ude. Alin a ascultat fără să mă întrerupă. Nu i-am povestit conflictul de familie în toate detaliile. I-am spus doar că există un card suplimentar activ, tranzacții pe care nu le recunosc și presiune pentru transferul unui depozit separat. Depozitul nu poate fi mutat fără autorizarea dumneavoastră, a spus el. Dar contul de plăți asociat cardului suplimentar trebuie verificat imediat. Pot obține un extras card în care să se vadă titularul. Instrumentul folosit și beneficiarii? Da. Varianta din aplicație este corectă. Dar pentru o confruntare în care vă așteptați la contestare, cereți extrasul cu element de verificare. Îl putem emite la sucursală. Cardul poate rămâne activ până sâmbătă? A ridicat privirea. Din punct de vedere al siguranței, recomandarea este să îl blocați acum. Știu. Dar dacă îl blochez, vor afla că am verificat. Vreau să salvez toate datele și să controlez momentul în care pun limita. Alin a rămas câteva clipe în tăcere. Atunci setați o limită foarte mică și dezactivați retragerile. Nu lăsați acces liber. După ce aveți extrasul, anularea se poate face imediat. Nu vreau alt document principal. Extrasul trebuie să fie suficient. Este. Aplicația vă ajută doar să arătați istoricul în ordine. Extrasul confirmă cine este titularul și prin ce card au plecat plățile. A luat
un șervețel și a desenat 3 pași. Fără termeni complicați: salvare, prezentare, blocare. Mi-a spus să nu trimit familiei nimic înainte de a păstra versiunea verificabilă. Nu mi-a recomandat să provoc un conflict și nu a pretins că banca avea să rezolve relația mea. Mi-a oferit doar o procedură clară. Iar în acea zi, claritatea era singurul sprijin pe care îl puteam primi fără să mă simt datoare. La sucursală, imprimanta a scos paginile una câte una. Hârtia era încă ușor caldă când Alin mi-a întins-o. În partea de sus apărea numele meu complet: Lucia Mureșan. Mai jos, perioada, contul și identificarea cardului suplimentar al lui Cătălin. Beneficiarii erau trecuți în aceeași ordine pe care o văzusem noaptea. Am răsfoit documentul. Foșnetul hârtiei mi s-a părut aproape liniștitor. Aici se vede că el a folosit cardul? Am întrebat. Se vede instrumentul asociat și traseul tranzacției. Pentru autentificări suplimentare, se vede și numărul pe care a fost trimisă confirmarea. Păstrați documentul integral. Dacă spune că am falsificat capturile, nu vă bazați pe capturi. Puneți extrasul în cadru. Iar dacă vreți să arătați istoricul din aplicație, faceți share screen direct. Documentul și aplicația trebuie să spună același lucru. Am pus extras card într-o folie transparentă. Nu era o armă spectaculoasă. Era o dovadă sobră, cu rânduri, date și nume. Tocmai de aceea avea putere. Când am ieșit din bancă, Cătălin mă aștepta lângă mașină. Nu știu dacă mă urmărise sau dacă văzuse programarea în calendarul comun. Avea geaca deschisă, iar fermoarul îi bătea în cataramă când se mișca. Ce ai căutat aici?" a întrebat. Informații despre contul meu. Fără să mi spui, așa cum ai spus tu mamei tale soldul fără să mi spui. Nu compara. De ce? Pentru că eu sunt soțul tău. Iar eu sunt titulara. A făcut un pas spre mine. Ai găsit ceva? De ce te temi? Nu mă tem. Întreb. Atunci răspunde tu primul. Ai folosit cardul suplimentar pentru plăți către mama ta? A privit spre intrarea băncii. 2 persoane au ieșit. Iar el a așteptat să treacă. Am ajutat-o de câteva ori. Din contul alimentat de mine. Erau bani pentru cheltuieli comune. Corpuri de iluminat pentru studioul Alexandrei sunt cheltuieli comune, fața i s-a schimbat. Nu surpriză, ci calcul. Ai umblat prin fiecare tranzacție? Da? Asta este bolnăvicios. Nu. Este târziu. Mama mi-a cerut ajutor. Am făcut ce trebuia, fără să mă întrebi. Dacă te întrebam, spuneai nu. Exact. Și ai decis că refuzul meu nu contează. A deschis portiera mașinii. Hai acasă. Nu discutăm aici. Eu merg pe jos. Nu mai face teatru. Teatrul l-ați programat pentru sâmbătă. Am plecat spre stația de autobuz, ținând geanta de serviciu strâns la umăr. El nu m-a urmat. În geantă, folia cu extras card se lovea ușor de portofel la fiecare pas. Seara, Cătălin a încercat să înceapă discuția în hol. Înainte să mi dau haina jos. Mama merită să decidă, a spus. M-a crescut singură în anii cei mai grei. A făcut sacrificii pe care tu nu le înțelegi. Faptul că te-a crescut îi dă dreptul la banii mei. Îi dă dreptul să știe ce este mai bine pentru mine. Ești adult? Nu contează. Rămâne mama mea. Am pus geanta lângă pantofar. Dacă eu spun nu, ai lua banii oricum? A tras fermoarul Gecii până sus. Apoi l-a coborât. Evita privirea mea. Nu lua totul literal. Îți cer un răspuns literal. Am făcut deja ce trebuia pentru familie. Plățile? Da. Și nu regret. Mama a avut nevoie. Alexandra a avut nevoie. Tu ai un salariu stabil. Nu te-a afectat. M-a afectat faptul că m-ai mințit. Nu te-am mințit.
Nu m-ai întrebat. Mi-ai spus că acel card nu a fost folosit. Am uitat? Ai uitat mai multe transferuri? Nu erau sume care să schimbe viața nimănui. Atunci de ce vreți 90.000 de lei? A oftat și și-a trecut mâna prin păr. Pentru că mama vede mai departe decât tine. Ea știe ce înseamnă să construiești ceva pentru copii. Noi nu avem copii. Nu despre asta vorbesc. Atunci despre ce? S-a apropiat de mine și a rostit rar, cu o răceală pe care nu i-o auzisem niciodată. Ea este mama mea. Tu ești doar soția. Holul îngust a părut să se lărgească între noi. Am auzit ușa balconului lovită de vânt în camera din capăt și o mașină pornind în parcare. Nu m-am simțit furioasă. Furia ar fi presupus că mai exista ceva de negociat. În mine s-a făcut gol. Repetă. Am spus? Ai auzit. Da. Voiam să știu dacă îți dai seama ce ai spus. M-am săturat să răstălmăcești totul. Nu soldul m-a despărțit de tine, ci ușurința cu care m-ai oferit drept monedă de pace. A ridicat mâinile. Iar dramatizezi. Nu. Tocmai am înțeles. Mi-am luat geanta și am trecut pe lângă el. Nu am mers în dormitor. Am intrat în biroul mic. Am încuiat ușa și am așezat extras card pe masă. Cătălin a bătut o singură dată. Sâmbătă intri în apel și încheiem povestea asta. A spus prin ușă. Da? Am răspuns. A interpretat acel da ca pe o capitulare. Pentru mine era prima decizie luată fără să mai cer aprobarea. Am sunat-o pe Oana. Mi-a răspuns după al doilea apel. Ești singură? Am întrebat. Da? Ce s-a întâmplat? Am găsit plăți făcute prin cardul suplimentar al lui Cătălin. Unele către Cornelia, altele către furnizorul Alexandrei. A tăcut. În fundal se auzea ecoul unei camere mari. Ai documente? Am un extras card verificabil. Îți trimit o singură pagină, cu datele personale neesențiale acoperite. Vreau să mi spui dacă citesc corect. Trimite. Am fotografiat pagina pe care erau 3 tranzacții reprezentative. Oana a sunat din nou după câteva minute. Da, a spus. Instrumentul de plată este cardul lui Cătălin. Beneficiarul apare clar, iar plata către furnizor are referința studioului Alexandrei. Vei spune asta în apel? A respirat adânc. Dacă documentul este același și îl arăți integral, da, rămân până la final. Cornelia te va acuza că ai ales partea mea. Nu aleg partea ta. Aleg să nu mint despre ce văd. Mi-a cerut să nu-i trimit mai multe pagini decât era necesar și să păstrez originalul la mine. Apoi a repetat cu voce tare cele 3 elemente pe care le putea confirma: numele beneficiarului, cardul asociat și referința plății. Nu a adăugat presupuneri. Felul ei exact de a vorbi mi-a arătat cum trebuia să procedez și eu în apel, să nu le ofer o dramă pe care s-o poată numi exagerare, ci o succesiune de fapte pe care să fie obligați să o privească. În timp ce vorbeam, Silvia m-a sunat. Am unit apelurile. Vocea ei era joasă. Trebuia să-ți spun mai devreme. A început. Cu 3 săptămâni înainte de primul apel, Cornelia a venit la mine. Mi-a spus că o să mute depozitul tău pe numele lui Cătălin și că, după aceea, Alexandra poate termina studioul. Vorbea ca și cum era deja hotărât. Unde erați? La mine. În Făgăraș. Băusem cafea? Mi-a cerut îi spun lui Petru că trebuie să susțină ideea, pentru că pe el îl ascultă lumea. Ai făcut-o? Nu. Dar nici nu te-am avertizat. M-am temut de scandal. Oana a intervenit. Silvia. În apel, trebuie să spui exact ce ai auzit. Fără interpretări. Voi spune, ești sigură? Am întrebat. Nu. A răspuns. Dar o să spun oricum. Am rămas toate 3 în tăcere câteva secunde. Nu era o alianță triumfătoare.
Era un acord fragil între femei care înțeleseseră că neutralitatea îi folosea mereu celui mai puternic. Cornelia a trimis atunci un nou mesaj în grup, sâmbătă, la ora stabilită. Facem apelul pentru decizia finală. Vreau să fie toată lumea prezentă. După aceea, nu mai accept amânări. Petru a confirmat. Alexandra a pus un semn de aprobare. Cătălin a citit mesajul din camera alăturată și nu a venit la mine. Oana a spus, sâmbătă. Desi. Am privit extras card întins pe birou. Sâmbătă. Invitația pentru al doilea apel a apărut în grup joi dimineață. Cornelia îi pusese titlul Decizie familie și adăugase o oră exactă, de parcă organiza o ședință de bloc. Mesajele au venit imediat, unul după altul. Petru a confirmat că va fi prezent. Alexandra a trimis un emoji cu mâinile împreunate. Silvia a scris simplu, am văzut. Oana nu a reacționat. Cătălin a citit invitația lângă mine, în bucătărie. A zâmbit pentru prima dată după câteva zile. Vezi, mama nu vrea să lase lucrurile neclare. Am deschis grupul și am răspuns, voi fi prezentă. Atât. Cătălin a privit mesajul meu. Apoi m-a privit pe mine. În sfârșit. Ce anume? Ai înțeles că trebuie să încheiem? Da, trebuie. A luat răspunsul drept capitulare. Și-a făcut cafeaua fredonând. Iar când a plecat la serviciu, a lăsat cheile pe blat, fără să se mai uite înapoi. Eu am așteptat să aud liftul coborând. Apoi am dus extras card în biroul mic și am încuiat ușa. Am întins paginile pe masă. Nu aveam nevoie să arăt fiecare cumpărătură și fiecare factură. Dacă transformam apelul într-o contabilitate interminabilă, Cornelia ar fi profitat de oboseala celorlalți. Am ales 3 transferuri care spuneau povestea întreagă. Primul era către Cornelia, 2400 de lei. Trimis cu puțin timp înainte ca ea să înceapă să vorbească despre resursele familiei. Al doilea, de 4600 de lei. Ajunsese la furnizorul aparatului pentru studioul Alexandrei. Al treilea era o plată de 2100 de lei. Făcută după primul mesaj în care Alexandra se plânsese că renovarea rămâne fără bani, cele 3 rânduri legau cardul lui Cătălin. Contul meu, beneficiarii și motivul presiunii. Am folosit un marker subțire, nu unul gros, ca să nu acopăr datele. Am încercuit numele meu din partea de sus a extrasului. Am tras o linie discretă sub identificarea cardului suplimentar și am pus câte un semn lângă cele 3 operațiuni. Pe o foaie separată am scris o singură întrebare. Cine a autorizat aceste transferuri? Am citit-o cu voce tare. Nu suna ca un discurs. Nu era nici rugăminte, nici amenințare. Era întrebarea pe care nimeni din familia Dobre nu voia să o audă. L-am sunat pe Alin. I-am arătat prin cameră cum marcasem documentul. Se poate citi? Am întrebat. Da. Nu acoperiți identificatorul de verificare și nu îndoiți colțul de sus. Dacă faceți share screen, deschideți aplicația înainte de apel. Dar nu lăsați notificările personale să apară. După ce închid apelul, vreau să anulez imediat cardul suplimentar. Puteți face asta direct din aplicație. Eu vă trimit și confirmarea în scris după procesare. Există riscul să se mai facă o plată până sâmbătă? Limitele sunt deja reduse și retragerile dezactivate. Verificați din nou înainte de apel. Dacă apare ceva nou, salvați extrasul actualizat. Nu vreau să avertizez. Atunci păstrați telefonul la dumneavoastră și schimbați parola după ce începeți anularea. A vorbit calm, fără să mă întrebe dacă mai vreau căsnicia. Apreciam această limită. Toți ceilalți îmi ceruseră să explic ce fel de soție eram. Alin mă trata ca pe titulara unui cont care avea dreptul să controleze accesul. După apel, am verificat setările de share screen pe laptop. Am închis ferestrele de serviciu. E-mailul, fotografiile și orice altceva
nu ținea de dovadă. Am lăsat deschise doar aplicația bancară și fișierul cu extrasul. Am mărit textul până când numele beneficiarilor se vedeau clar. Apoi am făcut o probă cu Oana. Ea a intrat din Sibiu, de la masa din sufragerie. În spatele ei se vedeau dosare așezate pe un raft și o lampă cu lumină caldă. Partajează ecranul. A spus. Am apăsat butonul. Sunetul scurt al aplicației a umplut camera. Acum se vede? Da. Mergi mai încet când derulezi. Dacă treci repede, Cornelia va spune că nu a apucat să citească. Vreau să încep cu depozitul. Bine. Arată că este pe numele tău și că soldul nu a fost transferat. După aceea, deschide istoricul cardului. Nu amesteca cele două lucruri. Depozitul este neatins. Transferurile sunt din contul curent. Exact. Trebuie să înțeleagă toți diferența. Ei cer depozitul, ca și cum nu au primit nimic. Dar istoricul arată că au luat deja bani fără acordul tău. Am repetat ordinea. Depozit. Titular. Card suplimentar. Beneficiari. Întrebarea. Oana m-a oprit când am început să explic prea mult. Nu le spune ce să creadă. Lasă-i să citească. Crezi că Petru va recunoaște? Nu știu. Dar îl cunosc. Când vede un document, își scoate ochelarii și îl citește de 2 ori. Dă-i timp. Iar Cornelia va încerca să vorbească peste tine. Atunci o pun pe mute? Oana a zâmbit pentru prima dată. Nu. Las-o să nege înainte să arăți următorul rând. Fiecare negare o va lega mai tare de ce urmează. Am închis proba după aproape o oră. Nu pentru că partea tehnică era complicată, ci pentru că trebuia să-mi obișnuiesc mâna să nu tremure când apăsam butoanele. La final, Oana a spus, eu voi întreba dacă extrasul este complet. Tu răspunzi. Apoi citesc numele beneficiarului. Atât. Nu voi vorbi în locul tău. Este suficient. După ce am închis cu Oana, am făcut încă o probă singură. Am pornit camera. Am așezat extrasul în câmp și am observat că lumina de la veioză producea o reflecție pe folia transparentă. Am scos documentul din folie și l-am prins de colțuri. Apoi am mutat lampa spre perete. De data aceasta, numele meu se citea clar. Mi-am imaginat vocea Corneliei ridicându-se peste a mea și am verificat unde era butonul de dezactivare a sunetului. Nu ca să o pedepsesc, ci ca să nu pierd controlul tehnic. Am înregistrat pentru mine 30 de secunde de probă și le-am ascultat. Vorbeam prea repede. Am șters filmarea și am repetat, lăsând o pauză după fiecare fapt. Prima, depozitul era pe numele meu. A doua, cardul suplimentar era pe numele lui Cătălin. A treia, beneficiarii erau Cornelia și furnizorul Alexandrei. Nu aveam nevoie de adjective. Cu cât propozițiile erau mai simple, cu atât le rămânea mai puțin spațiu să le răstălmăcească. Am verificat și conexiunea la internet. Apoi am pregătit un cablu de rezervă. Într-un apel obișnuit, o întrerupere ar fi fost doar un inconvenient. În acel apel, Cornelia ar fi numit-o fugă. Nu voiam să ofer nicio ieșire printr-o problemă tehnică. Silvia m-a sunat vineri seara. Era în bucătăria ei din Făgăraș și vorbea în șoaptă. Cornelia m-a sunat azi. A spus. A vrut să se asigure că nu o contrazic. Ce i-ai spus? Că voi asculta. Vei vorbi? Da. Am scris data când a venit la mine și cuvintele ei despre depozit. Nu vreau să mă pierd când ridică tonul. Nu trebuie să mă aperi pe mine. Spune doar ce ai auzit. Tocmai asta o sperie. Am întrebat-o dacă Petru știa dinainte de planul pentru Alexandra. Silvia a spus că Petru primise versiunea în care banii urmau să fie puși la lucru pentru Cătălin. Nu i se spusese că o parte era deja promisă studioului. Această diferență explica de ce Petru apăsa pe ideea de rânduială.
nu pe renovare. Fusese folosit ca portavoce, dar acceptase rolul fără să verifice. În acea seară, Cătălin a venit cu o pungă de cumpărături și s-a purtat aproape normal. A pus pe masă pâine, smântână și o caserolă cu ciorbă. A încălzit 2 porții. Apoi mi-a așezat telefonul lângă farfurie. Deschide aplicația, a spus. Aburul se ridica dintre noi. Lingura mea a rămas în aer. Acum? Da. Faci transferul înainte de apel. Apoi intrăm și le spunem că s-a rezolvat. Fără scandal. Mama ta știe că încerci asta? Este ideea mea. De data aceasta, și-a strâns maxilarul. Nu mai contează cine a avut ideea. Contează să păstrăm pacea. Pacea cui? A tuturor. Eu nu fac parte din toți când prețul este contul meu. A împins telefonul mai aproape. Lucia, nu te mai juca. Deschide banca. Am luat telefonul, dar nu am intrat în aplicație. L-am ținut în palmă și l-am privit. O voi deschide mâine. În fața tuturor, Cătălin a înghețat pentru o clipă. Apoi și-a tras scaunul înapoi. Ce înseamnă asta? Exact ce am spus. Ce ai găsit? De ce presupui că am găsit ceva? Pentru că ai fost la bancă? Pentru că ai încuiat biroul? Pentru că te porți ca și cum ai pregăti o capcană. Dacă adevărul este o capcană, poate nu eu am construit-o. Nu vorbi în ghicitori. Atunci răspunde direct. Câte plăți ai făcut către mama ta de pe cardul suplimentar? A lăsat lingura jos. Nu s-a mai atins de ciorbă. Ți-am spus că am ajutat-o. Câte? Nu am numărat. Eu am numărat. A privit spre telefonul meu. Apoi spre ușa biroului. Ai arătat cuiva? Mâine vei afla ce arăt. Nu ai dreptul să mă expui în fața familiei. Mama ta m-a convocat în fața aceleiași familii ca să mi ceară 90.000 de lei. Tu ai numit asta transparență. Este diferit. Pentru că atunci eu eram cea pusă la zid. S-a ridicat și a început să adune farfuriile. Deși nu terminaserăm. Mișcările lui erau rapide, neîndemânatice. A vărsat puțină ciorbă pe masă și a șters-o cu un șervețel care s-a rupt. Dacă o faci de rușine pe mama, nu mai există cale de întoarcere. Calea s-a închis când ai spus că sunt doar soția. A aruncat șervețelul în coș. Am fost nervos. Ai fost sincer. Lucia, gândește-te bine. Poți distruge o familie pentru niște transferuri. Transferurile nu au distrus familia. Au arătat cum funcționa. A ieșit din bucătărie. După câteva minute, l-am auzit vorbind la telefon în balcon. Nu distingeam toate cuvintele. Dar numele Corneliei revenea. La un moment dat a spus, nu știu cât a văzut. Apoi a coborât vocea. Nu am mai avut nevoie de altă confirmare. În noaptea de vineri spre sâmbătă. Am pregătit plecarea. Nu am pus hainele în valize mari și nu am golit dulapurile. Am ales strictul necesar, documente, laptopul de serviciu, câteva cămăși, medicamente, încărcătoare, 2 fotografii cu părinții mei și un pulover gros. Le-am așezat într-o geantă de voiaj, pe care am ascuns-o în debara, în spatele aspiratorului. Am căutat online o garsonieră pentru închiriere temporară. Nu voiam să merg la hotel și nici să mă mut la prieteni, unde aș fi fost obligată să explic în fiecare dimineață de ce încă tremuram. Am găsit un spațiu simplu, la câteva stații distanță, cu mobilă modestă și o fereastră mare. Proprietara mi-a trimis o fotografie făcută dimineața. Perdeaua albă era ridicată de curent, iar pe pervaz se afla un ghiveci gol. Am rezervat-o pentru o lună. Înainte să apăs confirmarea, am calculat chiria, garanția și cheltuielile estimate. Era prima dată în multe zile când o sumă îmi oferea claritate. Nu amenințare. Puteam susține acel spațiu din salariul meu fără să ating depozitul.
Am făcut un transfer din contul personal și am salvat chitanța. Nu voiam ca Cătălin să poată spune că plecarea mea fusese plătită din banii pe care îi considera ai familiei lui. Am deschis dulapul și am ales hainele fără sentimentalism. Am lăsat rochia de la cununia noastră pe umeraș. Am lăsat vesela cumpărată împreună și tabloul ales într-o excursie la Sibiu. Nu voiam să transform noaptea într-o împărțire de bunuri. Luam doar ce mi era necesar pentru câteva săptămâni și documentele pe care nu aveam voie să le pierd. Pentru restul, urma să existe o discuție separată. În alt cadru. Fără Cornelia la capătul mesei. Confirmarea a venit imediat. Cheia urma să fie lăsată la o agenție din apropiere, de unde o puteam lua după apel. Am salvat adresa și am închis pagina. Nu era o fugă. Era ieșirea pe care o pregătisem înainte ca cineva să mi spună din nou că nu am unde să merg. Am schimbat parola de acces la cont, dar am programat deconectarea tuturor dispozitivelor pentru momentul în care urma să blochez cardul. Am verificat limitele. Nici o tranzacție nouă nu apăruse. Depozitul de 90.000 de lei era intact. Sâmbătă după amiază. Am ordonat biroul. Laptopul în centru. Extras card în folia transparentă. Așezat în dreapta. Telefonul încărcat complet. În stânga. Geanta de voiaj era pregătită în debara. Pe spatele foii cu întrebarea mea am scris 3 pași. Arată, întreabă, blochează. Cătălin s-a îmbrăcat ca pentru o întâlnire importantă. Și-a pus o cămașă albastră și și-a aranjat părul în oglinda din hol. Mama vrea să intrăm împreună de pe același laptop. A spus. Nu. De ce? Pentru că fiecare răspunde pentru ce spune. Suntem soț și soție. În seara asta nu vei vorbi în numele meu. A deschis gura să răspundă. Dar telefonul lui a început să sune. Cornelia a ieșit în sufragerie. Eu am rămas în birou și am privit fotografia garsonierei încă o dată. Fereastra din imagine era deschisă. Nu mi-am imaginat încă liniștea de după. M-am concentrat pe următoarele câteva ore. Notificarea a apărut în colțul ecranului. Apelul Decizie familie a început. Am pus palma pe extrascard. Hârtia a foșnit sub degete. Apoi am apăsat Join. Când am intrat în apel, toate pătratele erau deja aprinse. Cornelia stătea în sufrageria ei, cu spatele drept și cu o mapă roșie pe masă, deși nu avea nevoie de niciun document. Petru era conectat din făgăraș și își ținea ochelarii jos pe nas. Oana avea o agendă în față. Silvia părea mai palidă decât de obicei. Alexandra își aranjase telefonul astfel încât în spatele ei să se vadă un perete proaspăt vopsit din studio. Cătălin a intrat separat, din sufrageria noastră. Când a observat că eu eram în birou, a încruntat sprâncenele. De ce nu ai intrat cu mine?" a întrebat. Cornelia a intervenit înainte să răspund. Nu contează. Important este că suntem toți aici. Lucia, ai avut destul timp. Spune-ne că ai făcut transferul. Vocea ei avea aceeași siguranță ca în primul apel. Dar de data aceasta eu nu mai eram surprinsă. Lângă laptop. Extras card aștepta pe masă. Pe masă. Ecranul aplicației bancare rămăsese pregătit. Geanta se afla în debara, iar cheia garsonierei mă aștepta la agenție. Nu am făcut transferul. Am spus. Petru și-a ridicat imediat bărbia. Atunci de ce ne-ai adunat din nou? Cornelia v-a adunat. Ca să terminăm discuția, a spus ea. Nu mai putem trăi în incertitudine pentru că tu refuzi să înțelegi ce înseamnă o familie. Alexandra s-a aplecat spre cameră. Furnizorul meu a prelungit termenul numai până luni. Dacă pierd aparatul, pierd și avansul. Asta afectează viitorul tuturor. Cum afectează studioul tău viitorul lui Cătălin? Am întrebat. Pentru că noi construim împreună, a răspuns ea. Nu fiecare cu banii lui ascunși.
Oana și-a lăsat stiloul jos. Silvia și-a împreunat mâinile. Petru părea nerăbdător. Nu convins. Cornelia a deschis mapa roșie și a scos o foaie cu niște calcule scrise de mână. Am făcut un plan. Din cei 90.000 de lei, o parte intră temporar în contul lui Cătălin. O parte merge în investiție. Restul rămâne rezervă. Totul este echilibrat. Cine a aprobat planul? Noi. Cine este noi? Familia? Numele meu apare undeva? A strâns foaia între degete. Nu mai despica firul în 4. Ai venit să spui da sau să ne mai pierzi timpul? Cătălin și-a deschis microfonul. Lucia, fă ce-am discutat. Deschide banca și transferă. Nu mai avem nimic de demonstrat. Am privit spre pătratul lui. Purta cămașa albastră. Dar primul nasture era desfăcut. Mâna dreaptă îi dispărea periodic din cadru. Probabil ținea telefonul și verifica dacă accesul lui era încă activ. Da, am spus. Deschid banca acum. Alexandra a zâmbit. Cornelia s-a lăsat puțin pe spate. Petru a dat în cap. Mulțumit că ordinea fusese restabilită. Numai Oana nu și-a schimbat expresia. Am ridicat extras card și l-am pus pe birou. În câmpul camerei. Înainte de transfer. Vreau să ne uităm la acest document. Cătălin s-a apropiat de ecran. Ce este? Extras card. Cornelia a râs scurt. Pentru asta ne-ai chemat? Ca să ne arăți niște foi? Dumneavoastră ne-ați chemat. Eu am venit cu răspunsul. Am scos extrasul din folie și l-am ridicat suficient de aproape încât numele meu să se vadă. Aici scrie Lucia Mureșan. Eu sunt titulara contului și a depozitului de 90.000 de lei. Soldul depozitului este intact. Nu a fost transferat și nu este pe numele lui Cătălin. Petru și-a apropiat fața de ecran. Nu vedem bine. Veți vedea imediat mai clar. Oana a vorbit pentru prima dată. Lucia. Documentul este complet? Da. Are perioada. Contul. Instrumentele asociate și identificatorul de verificare. Atunci arată partea cu instrumentul de plată. Cornelia și-a strâns buzele. Oana, nu ești la serviciu. Nu transforma familia într-un control contabil. Nu eu am cerut o sumă exactă. În public, a răspuns Oana. Dacă suma este subiectul, documentul este relevant. Cătălin a ridicat vocea. Nu este nevoie de asta. Eu știu ce card am folosit și pentru ce. Am întors extrasul spre cameră. Atunci îți va fi ușor să explici. Am apăsat butonul de share screen. Sunetul scurt al aplicației s-a auzit în căști. Imaginea cu fețele s-a micșorat, iar în centrul ecranului a apărut aplicația bancară. Se vede? Am întrebat. Da, a spus Oana. Petru și-a pus ochelarii mai bine. Cornelia a încercat să intervină. Lucia, ai grijă ce date personale expui. Poate ar trebui să închizi și să discutați voi doi. În primul apel, nu v-a deranjat să spuneți soldul meu în fața tuturor. Am deschis depozitul. Numele meu era în partea de sus. Iar suma de 90.000 de lei apărea de desubt. Acesta este obiectul pe care mi l-ați cerut. Am spus. Acum trecem la contul de plăți. Cătălin s-a mișcat brusc. Lucia, oprește partajarea. De ce? Pentru că sunt tranzacții private. Au devenit private abia când apar și ale tale? Cornelia a lovit masa cu palma. Nu îi vorbi așa. Cătălin a făcut ce a fost nevoie pentru casă. Vom vedea pentru ce casă. Am deschis secțiunea cardurilor asociate. Pe ecran au apărut cele două instrumente, cardul meu și cardul suplimentar pe numele lui Cătălin Dobre. Lângă al lui scria activ. Mi-ai spus că era expirat. Am zis. Cătălin a tăcut. Poate nu și-a amintit, a spus Cornelia. Și-a amintit suficient cât să mă întrebe în fiecare seară dacă l-am blocat.
Am intrat în istoricul filtrat. Prima tranzacție marcată a apărut pe ecran, 2400 de lei către Cornelia Dobre. Numele ei ocupa un rând întreg. Oana l-a citit calm. Beneficiar: Cornelia Dobre. Instrument folosit: card suplimentar asociat lui Cătălin Dobre. Cornelia a clătinat din cap. Mi-a trimis bani pentru medicamente și cheltuieli. Ce este rău în asta? Nu ai avut cheltuieli medicale în perioada aceea, a spus Silvia încet. Cornelia și-a întors privirea spre fereastra Silviei. Tu de unde știi? Pentru că în săptămâna aceea ai fost la mine și te-ai lăudat că ai primit prima parte pentru studio. Alexandra a deschis gura. Apoi a închis-o. Am derulat la a doua operațiune, 4600 de lei către furnizorul aparatului cosmetic, cu referința studioului Alexandrei. Asta este o plată comercială, a spus Alexandra repede. Cătălin a vrut să mă ajute. Nu are legătură cu mama. Are legătură cu contul meu. Am răspuns. Și cu faptul că, după aceste plăți, mi-ați cerut depozitul ca și cum nu ați fi primit nimic. Cătălin a ridicat mâinile. Eu am făcut transferurile. Mama nu m-a obligat. Cornelia l-a privit ascuțit. Cătălin, nu spune prostii. Tocmai ai spus că nu te-a obligat, a observat Oana. Asta înseamnă că știai. Știam că își ajută sora. Nu că folosește nu știu ce card. Am deschis a treia tranzacție, 2100 de lei către Cornelia, făcută după mesajul în care i-a ceruse o dată pentru transferul depozitului. Aceasta este după primul apel? Am spus. În aceeași zi în care mi-ați dat termen, Petru s-a uitat de la ecran la Cornelia. Pentru ce au fost banii aceștia? Nu trebuie să dau socoteală pentru fiecare leu pe care mi-l trimite fiul meu. Când banii pleacă din contul Luciei, trebuie, a răspuns el. Era prima dată când Petru nu îi susținea automat vocea. Și-a scos ochelarii. I-a ținut în mână și s-a întors spre pătratul lui Cătălin. Tu ai luat fără acordul ei? Cătălin a privit în jos. Era un cont folosit de amândoi. Cardul era pe numele tău, a spus Oana. Dar titulara contului este Lucia, iar alimentările principale sunt ale ei. Întrebarea rămâne, a autorizat transferurile? Toate pătratele s-au întors spre mine, deși în aplicație nu exista un semn care să arate direcția privirii. Nu, am spus. Nu am autorizat niciuna dintre aceste plăți. Cornelia a început să vorbească repede. Dar ai beneficiat și tu de familie, ai mâncat la masa mea, ai fost primită în casa mea, am venit când ați avut nevoie. Acum scoți niște sume și ne faci infractori pentru că un fiu și-a ajutat mama. Nu v-am numit nimic. Am arătat ce ați făcut. Ai pregătit totul ca să ne umilești. Dumneavoastră ați ales publicul. Un ecran poate ascunde o cameră. Dar nu și rușinea celui care cere prea mult. Silvia și-a deschis microfonul complet. Vocea îi tremura. Însă cuvintele erau clare. Cornelia, ai venit la mine cu 3 săptămâni înainte de primul apel. Ai spus că vei muta depozitul Luciei pe numele lui Cătălin și că Alexandra își va termina studioul. Mi-ai cerut să îl conving pe Petru să susțină ideea. Nu a fost o propunere spontană. Ai pregătit-o. Minți, a spus Cornelia. Era marți, după prânz. Ai băut cafea în cana albastră și ai lăsat pe masă oferta furnizorului. Am păstrat mesajul prin care m-ai anunțat că vii. Alexandra s-a ridicat din scaun. Camera ei s-a mișcat, arătând pentru o secundă un aparat mare, acoperit cu folie, în colțul studioului. Nu mă băgați pe mine în asta. Eu am primit ajutor de la fratele meu. Acel aparat este cel din oferta plătită cu 4600 de lei, am întrebat. S.A. oprit. Ochii ei au fugit spre colțul camerei. Este altul. Referința plății are numărul comenzii. Îl pot mări.
Nu este nevoie, a spus Oana. Se vede de ea. Petru și-a pus ochelarii pe masă. Cornelia, tu mi-ai spus că banii sunt pentru viitorul lui Cătălin. Nu mi-ai spus că ați plătit deja studioul Alexandrei din contul Luciei, pentru că nu trebuia să te încarc cu detalii. M-ai pus să o judec fără detalii. Când martorii au văzut numele beneficiarului, neutralitatea lor a devenit o alegere. Cătălin a încercat să preia controlul. Ajunge! Eu sunt responsabil. Am făcut plățile și le voi pune la loc. Lucia, închide aplicația. Discutăm noi doi. Nu mai există o discuție privată care să repare faptul că mi-ai folosit banii. Mi-ai divulgat soldul și ai participat la presiunea publică. Nu poți arunca o căsnicie pentru câteva mii de lei. Nu o arunc. O închei pentru că ai ales în mod repetat ca acordul meu să nu conteze. Cornelia a strigat. Nu îi faci asta fiului meu. Nu îi fac nimic. Îmi retrag accesul pe care l-a folosit fără permisiune. Am închis istoricul și am intrat în meniul cardului suplimentar. Butonul roșu era acolo. Cătălin, privește ecranul. Cardul tău este activ în acest moment. Îl anulez acum. Nu apăsa, a spus el. De ce? Mai ai o plată pregătită? Nu a răspuns. Am apăsat. Aplicația a cerut confirmarea. Am introdus parola nouă și am aprobat. Lângă numele lui a apărut mesajul acces anulat. Telefonul lui a vibrat aproape simultan. S-a uitat la el, iar fața i s-a golit de culoare. În acel moment, ai au înhețat. Cornelia ținea palma ridicată, dar nu mai spunea nimic. Alexandra rămăsese în picioare, cu aparatul acoperit în spate. Petru privea spre masă. Silvia își ștergea ochii. Oana avea stiloul nemișcat deasupra agendei. Cătălin apăsa pe ecranul telefonului, încercând probabil să intre din nou. Am oprit partajarea, dar am lăsat camera deschisă. Iată ce urmează. Am spus. Depozitul rămâne pe numele meu și nu va fi transferat. Toate plățile identificate intră într-o cronologie pe care Oana a acceptat să o păstreze ca martor. Cătălin și Cornelia vor restitui sumele primite. Alexandra va returna aparatul cumpărat prin plata documentată sau va acoperi valoarea lui. Eu încep separarea. Cătălin a ridicat privirea. Nu poți decide singură. Separarea mea o decid eu. Unde o să mergi? Am unde? Cornelia și-a revenit prima. Dacă pleci, să nu te aștepți să te mai primească cineva înapoi. Nu plec pentru a fi primită înapoi. Petru a deschis microfonul. Lucia, am greșit. Te-am judecat după ce mi s-a spus, fără să cer dovadă. Îmi pare rău. Nu era o propoziție perfectă și nu ștergea ce spusese. Dar era rostită în același loc în care mă rușinase. Iar asta contă. Silvia a adăugat. Și eu îmi cer iertare că am tăcut înainte de primul apel. Cornelia a închis camera. Pătratul ei a devenit negru. Apoi a dispărut. Alexandra a ieșit imediat după ea. Cătălin a rămas conectat. Dar nu mai avea nimic de spus. Oana mi-a făcut același semn scurt din cap pe care mi-l făcuse la sfârșitul primului apel. Am părăsit conferința. În sufragerie. Cătălin s-a ridicat când am ieșit din birou. Ai pregătit totul. A spus. Da. De când? Din momentul în care am aflat că acel card era activ, decizia de a pleca am luat-o când mi-ai spus că sunt doar soția. Eram furios. Iar acum ești speriat. Nici una dintre stări nu schimbă ce ai făcut. Putem merge la consiliere. Consilierea nu restituie acordul pe care l-ai ignorat. Poate te ajută pe tine să înțelegi de ce ai făcut-o. Eu nu mai rămân aici ca să aștept rezultatul. A observat geanta când am scos-o din debara. Pleci acum? Da. Mama va face o criză. Mama ta nu mai decide programul meu. Nu m-a oprit.
Poate mesajul de anulare a cardului îl convinsese că nu mai avea pârghia pe care se bazase. Mi-am pus haina. Am luat extra scart și am ieșit. Pe palier. Lumina cu senzor s-a aprins cu întârziere. Am coborât cu liftul fără să mă uit la ușa apartamentului. La agenție. O femeie mi-a înmânat o cheie simplă și mi-a arătat pe hartă intrarea în bloc. Garsoniera era mai mică decât părea în fotografii, dar curată. Avea un pat, o masă, 2 scaune și o fereastră largă spre o stradă pe care treceau autobuze. Am pus geanta jos și am dormit în acea noapte cu telefonul pe silențios. Luni dimineață, Alin mi-a trimis confirmarea că accesul suplimentar fusese anulat definitiv. Mi-am schimbat toate parolele și am cerut ca nicio modificare de instrument asociat să nu poată fi făcută fără prezența mea. Depozitul de 90.000 de lei rămânea neatins. Oana a organizat cronologia transferurilor într-un tabel simplu, pe baza documentelor pe care i le-am trimis cu acordul meu. Nu a negociat în locul meu. A participat la o întâlnire ulterioară, într-o cafenea, unde Cătălin a recunoscut sumele și a semnat un plan de restituire în rate. Nu am folosit termeni mari și nu am transformat întâlnirea într-un proces. Am cerut doar ca fiecare plată să fie numită, recunoscută și pusă înapoi. Cătălin a părăsit apartamentul comun la 2 săptămâni după mine. A luat câteva cutii și s-a mutat temporar la Cornelia. În fața Oanei, a recunoscut că îi trimisese mamei captura cu soldul și că păstrase cardul activ pentru a o ajuta fără să mi ceară acordul. Nu și-a cerut scuze imediat. A spus mai întâi că intenția fusese bună. Când i-am răspuns că intenția nu autorizează accesul, a semnat fără să mai comenteze. Cornelia a încercat să convoace încă un apel de familie. Petru a scris în grup că nu va participa la nicio discuție despre banii mei. Oana a refuzat să intre. Silvia a răspuns că orice restituire se discută direct, nu în fața rudelor. Pentru prima dată, invitația Corneliei a rămas fără public. Partea ei de bani a fost inclusă în acord. A început să restituie lunar, cu mesaje scurte, fără salut. Nu m-a sunat. Autoritatea ei nu s-a prăbușit printr-o pedeapsă spectaculoasă, ci prin faptul că oamenii pe care îi folosea drept ecou nu au mai repetat-o. Alexandra a returnat aparatul furnizorului. Avansul nu a fost recuperat integral, iar studioul a rămas câteva luni cu un colț neterminat. Mi-a trimis o singură dată un mesaj în care spunea că nu știa exact de unde veneau banii. I-am răspuns cu data plății și cu fotografia comenzii pe care o afișase în apel. Nu am mai continuat conversația. Petru a venit la Brașov într-o după-amiază și m-a invitat la o cafea. Nu am mers la Cornelia. Ne-am întâlnit lângă Coresi, la o masă apropiată de geam. Și-a scos ochelarii înainte să vorbească. Am crezut că apăr rânduiala. A spus. De fapt, am apărat-o pe cea care vorbea mai tare. Data viitoare, întrebați persoana judecată. Voi întreba. Nu i-am promis că totul era uitat. Scuzele nu șterg o scenă, dar pot opri repetarea ei. Silvia m-a sunat mai des. Într-o conversație, mi-a spus că începuse să răspundă Corneliei fără să și pregătească scuze. Oana a rămas martorul meu în discuțiile despre restituire. Apoi relația noastră s-a desprins treptat de conflict. Am vorbit despre serviciu, despre Sibiu și despre lucruri care nu aveau nicio legătură cu familia Dobre. Am inițiat separarea și am cerut ca toate comunicările despre bunuri și plăți să fie făcute în scris. Nu am cerut răzbunare. Am cerut distanță, reguli clare și timpul de a-mi reconstrui viața, fără ca fiecare limită să fie supusă votului. Înainte de final, vă rog să vă gândiți la femeile care au tăcut la mese, în apeluri și în case unde li s-a spus că sacrificiul este singura dovadă de apartenență. Dacă sunteți una dintre ele, abonați-vă la canal și scrieți în comentarii un singur cuvânt, tăcere. Să știm câte suntem și să nu mai lăsăm rușinea să vorbească în locul nostru.
Mâine vă voi spune o altă poveste pe care nu o veți uita. După o lună, am prelungit chiria garsonierei. Am cumpărat un ghiveci mic de busuioc și l-am pus pe pervaz. Într-o dimineață, înainte să plec la serviciu, am deschis larg fereastra. Aerul rece mi-a atins obrajii. Perdeaua s-a ridicat ușor, iar de pe stradă a venit zgomotul îndepărtat al unui autobuz. Nu aveam o casă perfectă și niciun final lipsit de costuri. Aveam însă un cont asupra căruia decideam singură. O cameră în care nimeni nu convoca tribunale și o liniște care nu mai depindea de aprobarea Corneliei. Liniștea începe când nu mai negociezi dreptul de a fi respectată.